Rugăciunea. Fragment și adaptare după cartea Neville Goddard, Opere complete, colecția completă a celor 10 cărți de spiritualitate clasică ale lui Neville Goddard într-o singură ediție iluminată. O compilație de Barry Patterson, în traducerea din limba engleză a lui Cristian Hanu, apărută la editura Adevăr Divin, Brașov, 2018. La fel ca somnul, rugăciunea reprezintă și ea o modalitate prin care poți pătrunde în mintea ta subconștientă. Se spune, tu însă când te rogi, intră în cămara ta și închizând ușa, roagă-te tatălui tău care este nascuns și tatăl tău care vede nascuns te va răsplăti. Rugăciunea este un fel de iluzie a somnului, care reduce impresia lumii exterioare și determină mintea să devină mai receptivă sugestiilor interioare. Mintea aflată într-o stare de rugăciune este relaxată și receptivă, la fel ca cea aflată pe punctul de a dormi. Atunci când te rogi, ceea ce contează nu este atât ceea ce ceri, cât felul în care te pregătești pentru primirea lucrului cerut. Se spune, indiferent ce vă doriți, atunci când vă rugați, credeți că le-ați primit deja și le veți primi. De singura condiție necesară este să crezi că ți s-a răspuns deja la rugăciune. O rugăciune își primește întotdeauna răspunsul dacă îți asumi sentimentul pe care l-ai trăi, dacă te-ai aflat deja în posesia obiectivului dorit. În clipa în care îți accepți dorința ca pe un fapt împlinit, mintea ta subconștientă găsește cele mai bune modalități de a o transpune în fapt. Așadar, dacă dorești să te rogi cu succes, ceea ce contează este să consideri că dorința ți-a fost deja îndeplinită. Un om perfect disciplinat se află întotdeauna în starea de spirit care corespunde dorinței sale îndeplinite. El știe că singura realitate este conștiința și că ideile și sentimentele sunt aspectele conștiinței, fiind la fel de reale ca și obiectele din lumea fizică. De aceea, el nu cultivă niciodată sentimente care nu contribuie la fericirea lui, conștient că emoțiile sale sunt cauzale acțiunilor și circumstanțelor din viața sa. La antipod, omului nedisciplinat nu îi vine să creadă ceea ce nu îi arată simțurile, așa că va accepta sau va respinge diferite lucruri, exclusiv în funcție de ceea ce îi spun aceste simțuri. Datorită acestei tendințe de a se baza exclusiv pe dovezile oferite de simțurile sale, înainte de a începe să se roage, el trebuie să-și blocheze simțurile, pentru a putea astfel simți ceea ce acestea contestă. Dacă te afli într-o stare de spirit care îți spune, mi-ar plăcea, dar nu pot, cu cât vei încerca mai mult, cu atât mai puțin vei reuși să te pui în starea de spirit care corespunde dorinței tale îndeplinite. În acest fel, tu nu vei atrage niciodată ceea ce îți dorești, ci opusul dorinței tale. Rugăciunea este arta cultivării sentimentelor asociate cu împlinirea dorințelor. Repet, rugăciunea este arta cultivării sentimentelor asociate cu împlinirea dorințelor. Dacă simțurile tale confirmă absența lucrurilor pe care ți-l dorești, orice efort conștient de a contracara această sugestie este inutil și tinde să intensifice sugestia. Rugăciunea este arta punerii la unison cu dorința ta, nu a forțării ei. Dacă emoțiile tale sunt în conflict cu ceea ce îți dorești, cele care vor prevala vor fi emoțiile. Sentimentele dominante devin invariabil manifeste. Rugăciunea trebuie să fie complet lipsită de efort. Repet, rugăciunea trebuie să fie complet lipsită de efort. Deși încearcă să regleze o atitudine mentală negată de simțuri, efortul se dovedește fatal. Pentru a te pune la unison cu dorința ta îndeplinită, ceea ce trebuie să faci este să-ți creezi o stare pasivă, un fel de reverie sau de reflecție meditativă, similară stării care precede somnul. În această stare de relaxare, mintea își întoarce atenția de la lumea obiectivă și percepe cu ușurință realitatea stărilor subiective. Deși rămâi conștient, putând să-ți deschizi ochii și să te miști, tu nu ai nicio dorință să faci acest lucru. O modalitate ușoară de a-ți crea această stare pasivă constă în a te relaxa într-un fotoliu confortabil sau pe pat. Dacă stai pe pat, întinde-te pe spate, cu capul la nivelul restului corpului, închide ochii și imaginează-ți că ți-e somn. Simte, mi-e somn, atât de somn, sunt foarte, foarte somnoros. În scurt timp,
vei experimenta o stare de detașare totală, pierzând orice dorință de a te mișca. Starea de relaxare care rămâne este plăcută și confortabilă și nu mai simți nevoia de a-ți schimba poziția, deși în alte circumstanțe nu te-ai simțit deloc atât de confortabil. Odată intrat în această stare pasivă, imaginează-ți că dorința ta s-a îndeplinit. Nu cum s-a îndeplinit ea, ci doar faptul că acum îți este îndeplinită. Imaginează-ți într-o manieră vizuală ceea ce îți dorești să realizezi în viață, apoi simte ce ai simțit dacă te-ai bucurat deja de lucrul respectiv. Gândurile produc mici mișcări ale buzelor care pot fi auzite în starea pasivă de rugăciune, ca și cum ar fi vorbe rostite din exterior. Acest grad de pasivitate nu este însă esențial pentru îndeplinirea rugăciunilor tale. Singurul lucru cu adevărat necesar este să-ți creezi o stare pasivă și să simți dorința că ți-a fost îndeplinită. Repet, singurul lucru cu adevărat necesar este să-ți creezi o stare pasivă și să simți că dorința ți-a fost îndeplinită. Tot ceea ce ți-ai putea dori vreodată ți aparține deja. Tu nu ai nevoie de cineva care să te ajute să primești lucrurile respective, căci ele sunt deja ale tale. Invocă-ți dorințele și transformă-le în realitate prin imaginarea îndeplinirii lor, susținută de ceea ce simți. Dacă accepți împlinirea finală a dorințelor tale, tu devii indiferent la un posibil eșec, căci acceptarea destinației finale creează mijloacele necesare pentru atingerea ei. Atunci când ești în starea de rugăciune, tu te simți ca și cum ai fi văzut deja finalul fericit al unei piese de teatru, dar nu și maniera în care s-a ajuns la el. Indiferent cum s-a ajuns la el, tu îți păstrezi însă calmul și te simți absolut sigur în cunoașterea ta că destinația finală a fost perfect definită. Ați ascultat rugăciunea de Neville Goddard. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul like, să vă abonați și să distribuiți acest conținut și celor dragi. Mulțumesc! Fragment și adaptare după cartea Neville Goddard, Opere complete, colecția completă a celor 10 cărți de spiritualitate clasică ale lui Neville Goddard într-o singură ediție iluminată. O compilație de Barry Patterson, în traducerea din limba engleză a lui Cristian Hanu, apărută la editura Adevăr Divin, Brașov, 2018.